Bună! Stați să iau și celălalt telefon să vă citesc comentariile. Bună ziua! Ia uzi, aproape ora 4. Ce faceți, puii mei? Bună! Ce vei face azi? Deci astăzi am plăcerea să lucrez pentru voi, pe niște unghiuțe foarte complicate, da? Aștept să intrați mai multe, fete, și o să vă arăt. Astăzi facem unghii concave. Mi-au răspuns fetele că hai succes. Cine mă urmărește pe Instagram, am postat acum un story ca să vedeți pe cine am la masă. Și au început să-mi răspundă fetele mele, gen: o, Doamne, astăzi lucrăm pe unghii concave. Ce frumușică ești astăzi! Da, mulțumesc! Sunt nemachiată, da? Nu mai zic că vreau să mă spăl pe cap. Lăsați! Dar sunt o frumușică astăzi. De la faptul că zâmbesc mi se trage. Cine ești tu? Nu ai venit și mi-ai zis ce bine arăți azi. Da. De la bluza asta neagră fi. Deci, astăzi o să vă dau greu. Ești întotdeauna. Vă pup, mulțumesc. Am un vibe foarte fain, cred că de asta mă simt foarte bine. Și de când a ajuns Buchi la masă, râd în continuu. Buchi este clienta mea care luna trecută a leșinat și nu odată, ci de 2 ori pe live. Am intrat fetele la story pe Insta și îmi răspund: aoleu, că baftă! Ei, sunt odihnită azi. Da, Buchi tura trecută a avut un mic eveniment și și-a dat un restart. Eu am grijă de rode să-i funcționeze inima cum trebuie. Da, nu, gen a vrut să slăbesc într-o oră cât aș face cardio pentru o lună. Care e motivul? Să spunem că oboseala cu problemele de femei și cu lipsa somnului, lipsa mâncării, toate. Și că luna asta n-am mai pățit-o, deci suntem în regulă. Bun, să știți că i-am îndepărtat deja materialul, i-am pilit suprafața și urmează chiar acum să facem împreună cu Ticula aplicarea materialului și design. Și că biata de ea o înțeleg perfect. Da. Faci Valentine? Aproximativ. Da, o să facem niște inimioare. Poate reușim să facem și niște buze. Cine știe, vedem. Of, Doamne, trebuie să-mi liniștesc obrăjorii. Buchi, spune-le, ai o unghie ruptă, nu-i așa? Vrei să le spui ce mi-ai spus și mie? Stai să dau mai ce. Zi. Mi-a prins-o un elev la ușă. Și am zis: mamă, și l-ai pus să-ți ceară scuze sau ceva? I-am pus insuficient. Buchi este profesoară de engleză. Drept dovadă, așa se răzbună o profesoară. Mă dau facile. Să-și ceară scuze că i-a prins unghia la ușă. Și ci că nu l-a pus să-și ceară scuze, s-a răzbunat, i-a pus insuficient. Da, nu. Deci v-am zis, mă dor fălcile de râs de când a ajuns Buchi. Până acum chiar am râs în continuu. Da, oricum, am dat drumul la muzică, vă bag în suport și trecem la treabă, da? Hai să vedem. Cele mari sunt convexe sau tot așa concave? Tot concave, ia uite-o. Vezi? Imediat pleacă în sus. Așa, astea sunt unghiuțele lui Buchi când a venit pentru prima dată la mine. Acestea. Și astea sunt acum. Nu o să mă credeți că e una și aceeași mână, eu știu. Dă-mânța? Că e mâna asta de aici. Dar e una și aceeași mână. Vă vine să credeți? Am fost martoră. Uite! Deci ea e dovada vie. Am pornit de la așa ceva și acum poartă doar lungimea asta, care, credeți-mă, este unghia ei naturală. Eu mai doar scurtez și scobesc sub unghial. Dar, mereu, și că nu au nicio treabă una cu alta. Da, pentru că, ce credeți, a venit constant la întreținere, a venit mereu, cel puțin primele luni, nu știu, nu știu dacă depășeai 4 săptămâni la început, cred că ai depășit 4 săptămâni. Doamne, Dumnezeule mare. Da, uitați-vă, vă rog frumos. Și uitați-vă, vă rog, ce transformare. Ți-aduce aminte? Asta a fost primul tău set.
Asta a fost transformarea pe care eu făcusem la momentul respectiv. Și uitați-vă, vă rog frumos, ce gheare are acum. Că numai patul ei unghial a devenit acum fix cât extensia pe care i-am făcut-o. Da, drept dovadă, am ajuns la nivelul în care să-i permit lui Buchi să poarte ce-și dorește ea, adică inclusiv lungime, pe care n-aș recomanda-o nici în ruptul capului despre ce să vorbim, dar sunt foarte, foarte încântată că ea este mulțumită și că îi rezistă unghiile. Singura tehnică pe care eu o recomand pe acest tip de pat unghial, știți deja că am mai discutat, este tehnica fără pilire cu material autonivelant. Bravo, Rodi, ești excepțională. Nu sunt excepțională, iubito, doar că trebuie să știți să vă combinați, să zic așa, tehnica de lucru cu produsul pentru tipul de clientă pe care îl aveți. Ei bine, varianta asta merge cel mai bine pe Buchi. O să vă arăt exact ce fac as usual, ca să vedeți cum am reușit să ajung la această lungime de unghiuță de la ceea ce am pornit, că ați văzut. Am pus pudră și o să începem să facem prima dată cuticula. O să dau un pic drumul la aspirator ca să nu mâncăm praf. Am înțeles că vă place privirea asta așa din profil, așadar vă bag aici și trecem la treabă. Va trebui să reparăm această unghiuță, care și așa era strâmbă, acum a mai ieșit în sus și ruptă. Sper că se vede bine, da? Bună de care pudră folosești și de ce? Este pudră de bebeluși, fetelor, nu are importanță brandul, da? Și o folosesc pentru că Buchi are o cuticulă super, să zic așa, gumoasă, da? Iar mâna ei este în general foarte, foarte hidratată, drept pentru care am nevoie de pudră ca bitul meu să poată să vină și să scobească cuticula și să pot să curăț. Să vedeți ce drăguț este să faceți tehnica fără pilire pe o lungime de genul. Câte din voi? Se pot obține aceleași rezultate de îngustare a patului unghial și cu tipsuri? Nu cred. Da, ai nevoie prima dată 100% de șabloane, pentru că va fi necesar să lipești șablonul perfect în continuitatea unghiei naturale, iar la tipul de pat unghial pe care l-avea Buchi inițial și cu care a venit, n-aveam nicio șansă să pot să folosesc tips. Dacă presupunem că sunt foarte, foarte crescute pe deasupra faldului distal, poate ai să poți să pui odată tips, maxim de 2 ori, dar 100% nu o să-și capete aceeași curbură. Acum ce folosești tips? Nu, niciodată n-am pus și nu o să pun tips pe ea, pentru că are unghiuțele super mega concave. Nu știu dacă puteți să vă dați seama de la degetul mic cum pleacă în sus, vedeți? Deci ea are toate unghiuțele concave. Eu fac mereu la ea încărcare în tehnica fără pilire și scurtare, da? La final, obligatoriu, pentru că ăsta este singurul mod în care eu pot să-i poziționez apexul și cantitatea cea mai mare aici, pe mijloc. Nu la cuticulă, la lunulă, nu pe vârf, ci la jumătate. Și e o tehnică super rapidă. Puteți să folosiți și poligel, ba da, doar că munciți inutil. Da? Oricum acolo ar trebui să vă poziționați apexul la jumătatea lungimii și dacă voi lucrați cu poligel ca să așezați apexul acolo, din punctul meu de vedere, pierdeți timp. Mai trebuie să-l și piliți. Pac! Da? Schimbăm mânuța. Am terminat o porțiune. La unghiile concave putem să facem apex pe unghii, apoi să venim cu tips apex 50%. Vorbim deja de o cantitate extraordinar de mare, da? De material. Poți să faci tehnica asta ca să lucrezi și să faci extensie, da, dar să ai grijă să nu ai fal distal pronunțat și să ai grijă la cantitatea de material din, să zic așa, centru, din gaură, pentru că, din nefericire, o cantitate foarte mare de material o să-ți producă lifting. Am achiziționat cursul dumneavoastră cu tehnici. Foarte bine explicat, iubito, îți mulțumesc! Mă bucur enorm de mult că ți-a fost de folos. Îmi doresc să te ajute în tehnicile tale de salon și să produci mai mulți bănuți cu ocazia asta. Să știți că încă găsiți cursul la reducere. Până astăzi, la ora 22, este pe site la reducere. Da? Mă bucur tare, tare mult că ți-a fost de folos. Sunt încântată când primesc feedback-uri de la voi, pentru că mă ajută foarte mult să fac lucrurile mai bune pe viitor. Fac. Sunt foarte, foarte
calitative, drept urmare poți să vezi și rezistența acestor unghiuțe care sunt extraordinar de complicate, da? Eu folosesc produsele de la Sensopro și Luxorize. Astăzi o să folosim un gel Revoflex de la Luxorize, da? Pentru design vom folosi o ojă de la Sensopro din gama Prestigio, dar o să vedeți. Aproximativ undeva în maxim 17.000. Am o cuticulă ușor gumoasă, drept dovadă am crescut un pic mai mult rotațiile decât în mod normal, tocmai pentru că vreau să-mi scobească bitul un pic mai bine. Dacă aș lăsa rotațiile mai jos, doar ar patina, de-aia am pus și pudră. Cuticula ei este extraordinar de gumoasă, are foarte multe uleiuri și foarte multe, să zic așa, foarte multă cantitate de apă pe suprafață. Drept urmare, am avut nevoie de un pic de pudră să deshidratez. Schimb sensul. Bună, iubițico! Freza pe care o folosesc eu este Quantum X Pro și este de la Luxorize. O găsești pe site-ul Chitungi. Se vede cât de frumos își face treaba, nu? Și este și super silențioasă, este și foarte ușoară. Cred că de aproximativ 10 ani lucrez în domeniu. Să-mi spuneți, vă rog, dacă nu se vede ce fac. Mai jos un pic. Buchi, tu nu mai zici nimic? Asculți, hă? Da. Păi dacă nu văd live, nu măcar îl aud. Vrei să-ți întorci ție telefonul? Te pup, Ralu, iubito! Tragem foarte bine de fald. Are și faldurile foarte pronunțate. Long time, 10 ani, da. O viață de cățel. De ce râs, fată? Mă simt bine. Mă bucur acum, să știi că o să te mai întreb din când în când. Ești ok? Da. Ce facem frumos astăzi? Tehnica fără pilire, scurtare la final. Și un design ușor așa de Valentine. Ies la date în seara asta. Te scoate iubi? Da. Sau îl scoți tu pe el, că e ziua lui? Nu, eu mă scot pe mine. E ciudat să fie, aia vreau să zic, să fie ziua lui. Bună! Să fie ziua lui, dar mâine trebuie să te scoată iar. Da. Nu? După examen, că am examen mâine. O, serios, sâmbătă? Da. Ultimul examen la multă baftă. Te pup, Andrei, bună! Și nu i-ai zis la modulul psihopedagogic că tu predai deja? Nu? Păi asta e pentru liceu. Ok, ca să poți să faci după treapta următoare? Da. Fain. Te vezi predând la liceu? Chiar aș vrea. O să ieși la țigară cu elevii în curtea școlii? Bun, schimbăm mânuța. Da, ce? Și acum, dacă n-ar vorbi, dacă n-ar zice niciun profesor nimic, și acum ar face. Da. De a 7-a, 8-a. Doamne, ferească Dumnezeu. În clasa 7 am mășcam cu fesul. Spune cineva care a început să fumezi din clasa 8-a. Da? Da. Oh my god. Exemplu de profesor așa, nu? Hei, eu îmi fac treabă bună. Bine, la clasă, da. Nu vorbim ce se... Adevărul e că și eu ieșeam cu proful de la facultate, ieșeam cu ei la țigară. Eu nu fumez, dar eu ieșeam și eu afară la o bârfă, la o măslină, la o... Tu erai suport moral. Da. Știi cum e? Iese și bârfa. Eu eram bârfa, eu trebuia să ieși și eu, nu? Da. Nu, dar chiar îmi plăcea să ies afară la gargară. Nu mi-e dor de facultate. Chiar deloc, dacă mă întrebi. Nici mie. Opa, mă scuzați. Și încă merge, a? Da. Ia uite ce bătătură are doamna profesoară, să vede că scrie. Vreau să vă profesoară de mine de la modul. De ce? Că ai unghii. Pixul cum trebuie. Păi și nu i-ai zis, doamnă, nu vedeți ce unghii am, cum să țin pixul? Nu, că după aia mi-a văzut scrisul și a zis că mă iartă. A, da? Da. Scrii caligrafic? Nu, literele sunt la fel, știi? Adică nu e una mai mare, una mai mică. Nu se focusează? Ia să dau eu un pic un zoom out aici, așa, ca să se focuseze. E prea aproape și de asta. Am o clientă cu unghiile naturale atât de slăbuțe ca și foaia. Ce materiale folosești? Ce tehnică? E mai bine acum?
ce materie predă clienta ta? Vorbește pentru tine, zâna mea. Limba engleză. Așa. Tehnica fără pilire, cu ce material? Stai, am făcut un fel de construcție cu fiber base. Ce părere ai? Păi nu poți să folosești fiber base. Dacă vrei să faci extensie, trebuie să folosești obligatoriu poligel pentru unghiile fragile. Iar pe deasupra poți să folosești într-adevăr un gel cu fibră de sticlă sau o bază fiber, dar doar dacă este extensia foarte mică și e încărcată deja cu poli. Vino la mama? Mă bucur că se vede mai bine. Anunțați-mă. Eu mă uit la comentarii, eu nu mă uit la ce se vede în cadru, în general. Ăla mare? Păi nu am făcut extensie, dar că am făcut un fel de construcție. Adică ce fel de construcție ai făcut dacă n-ai făcut extensie? Ce ai construit? Ai făcut Apex. Nu, atunci n-ai făcut construcție, ai făcut încărcare, ai făcut Apex. Când spui construcție, vorbim despre extensie. Deasupra la extensia cu poligel se poate pune culoare din semi? Sigur că da. A mea dansează, vă rog frumos. Bun, gata cărnița, punem pe pauză. Deprăfuim. Unde te-am pus, măi? Uite la aici. Te rog. Mi-am luat pămătuf, da? Am primit pămătuf nou la goodie bag, la Celebrity Secret Bag. Da, sunt all black astăzi. Dar știi ce e foarte fain la ei? Ia uite, pac! Cu mare, mare drag. Eu sunt zgomotele alea. Da. Yay! Hai să tăiem cărnița. Am mâncat brătările de mult. Mă duc la mama. Nu mă duc la mama. Am retras cuvântul. M-am răzgândit. Da. Nu mai e poftă de grătărelă? Nu. Și unde ieșiți de seară, măi, porumbeilor? Nu ducem la Union. Oh, bună mâncare, mamă, ce-mi place chiunefile de la Union. Să mănânci pentru mine și să-mi trimiți o poză. Duminică ieși eu cu fetele. Bună! Deci, mă jur, singurul lucru pentru care aleg să merg la Union este chiunefe. Serios. Ai mâncat? N-ai mâncat. De-aia nici nu știi. Da. Și este exact de-al tău turc. Da? E cataif cu mozzarella dulce și cu sirop de habar n-am ce și cu înghețată pe deasupra. Mamă, deci este genial de bun. Mozzarella aia se întinde că e caldă cu chiunefele ăla, cu ăla, cataiful ăla încălzit. Ador. Bună, am pus comandată site-ul Chitunghi, oare când îmi ajunge? O să-ți ajungă cam la aproximativ o zi, două după ce confirmi, da? După ce te sună. Forfecuța pe care eu o folosesc este de pe Luxorize, aceasta este, da? Cred că se numește, oare cum se numește? Extra Sharp? Sau Sharp Edge? Snap. Nu știu ce ți-e țeava. Încet, ușurel cu mișcatul, că te rașchetezi. Ai un pic de cărniță. Am zis să ai ce Cu mare drag. Și faldo. Cam uscate cuticolele dumneavoastră. Știi, a? Da. Și faci ceva? În sensul ăsta? Mă dau pudă Câteodată. La început și la finalul lunii. Înainte să te văd. A, da? Încerci să umfli porcul în ajun? Nu. Până acum mi-am dat 10 comenzi. Să te folosești cu drag de toate produsele, puiule. Eu sunt impresionat. Tot a intrat azi. Da? Da. Serios? Dar dacă azi e vineri 13. Păi cam așa ar trebui. Pac, next. Deci îmi place forfecuța asta de mor de ea. E the best. E atât de precisă.
Dar e atât de, nu știu cum să zic, perfect. Lamă pe lamă, fără niciun fel de problemă. Lavi, dacă mai aveți prin depozit, salvați-mi și mie vreo 20 de forfece de astea. Să-mi iau și eu, să păstrez, nu de alta. Cred că mi-aș schimba tot instrumentarul din salon cu ele. Ah, uite, roșu. Ai simțit ceva la mijlociu? Nu. E de pe Luxorize, fetelor. De pe Chitungi. Te pup, Andra, iubita mea! Cosmin, am văzut. Mulțumesc tare, tare mult. O să rezolvăm după. Când termin și eu live-ul, te rezolv și eu. Schimbă? Ce faci, Andra, iubito? Nu te-am mai văzut de 1000 de ani. Faceți o poză, vă rog, că nu știu cum se numește. N-are nume pe ea. Și nici nu știu să zic cum o găsiți. E varianta de forfecuță fluture asta, așa. Este singura care arată așa de pe site. Intrați și scrieți forfecuțe de cuticulă și sigur o găsiți. E la 75 de lei, cred, ceva de genul. La Avi, știi să le dai fetelor codul? Că văd că vor codul și eu habar nu l-am. Ce să fac, măi, pisicule? Uite, facem niște unghiuțe concave astăzi. Ne vom juca în tehnica fără pilire, pe lungime mare, după care o să facem un design foarte easy de Valentine's Day. Trebuie să-i demonstrăm lui Denis? Da. Da, lui Denis, că suntem îndrăgostită. Uite, v-a dat Lavinia codul. Mulțumesc, puiule. El plătește. El plătește? Da. As he should. Pac, cărniță, cărniță. Mi-am făcut și eu lui mămișoara construcție pe șablon și de ce nu-mi trimit să vadă și ochiul meu? Doamne, ia uitați-vă câta cârnații. Bine, aproape să te degresezi. Bine, bine. O să șterg mai întâi excesul de pudră cu un șervețel. Da? După ce ștergem de peste tot pudra, vom degresa și vom aplica soluțiile de pregătire. Tap, tap, fetele, chiar așa. Ia să-mi spuneți, gagicile mele, cât de des vedeți acest tip de patunghial concav pe live-uri? Ați mai văzut live-uri așa dese cu patunghiale concave? În ultimul timp v-am arătat numai exemple de live-uri, să zic așa, cu greutate, dacă mi se permite să folosesc cuvântul. Nu cred că v-am mai arătat un patunghial frumos pe live de mult. Ba da, mint, săptămâna trecută, cred că am avut-o pe Carmen și Carmen a avut patunghial frumos. Uitați-o pe a mea. Da, ce să zic, distractiv. Ce faceți când vă vine astfel de clientă? Unde e? Nu, era una din fetele mele, zicea, mă rog la sfinți. Îmi fac cruce. Așadar. Și ia uitați-vă cât de ușor de întreținut este o astfel de clientă. Fără niciun fel de problemă. O să vin și o să folosesc, da, nail prep-ul și cleanser-ul în același timp de la Luxorize. Este un cleaner care o să-mi și deshidrateze placa unghială. Asta înseamnă că nu mai e necesar să folosiți nail prep, pentru că, ia uitați-vă, după ce l-am aplicat, deshidratează placa unghială exact ca un nail prep. O să vreau să-mi iau mai multe paduri, că le tot frec și lasă scame. Deci? E rece. E rece. E bine că simți. Da. Schimbăm mânța. Give me everything tonight. Băgăm bine și sub fal și pe deasupra. Ia uitați-vă ce cuticulă pufoasă are a mea acum. Am ca mama pe ea. Doamne, Doamne. Mă fac culoarea părului.
Sunt unghiile ei? Da. Bine, impropriu zis unghiile ei, că ele sunt tot scobite în continuu pe dedesubt. Dar da, mereu am rămas pe unghia ei, nu i-am mai făcut construcție, cred că din 2023, ish? Da, ceva, da. Da, de când am început. Bun, o să venim și o să punem câte o bulă de bază Elite pe fiecare unghiuță, da? După care venim și masăm foarte, foarte bine. Aici. Și o să vreau să bagi la lampă, da? După ce masăm foarte bine baza și polimerizăm, o să facem și apex. Da, sunt unghiile ei naturale, exact asta vă ziceam. Nu mai uitam aici la digitul mare să mă Încă mai ai mov, da, de acum câte? Alea. Da? Cred că sunt vreo 3 sau... Cred că și mai bine. Manicure, nu? Da. Baza Elite folosesc, dragele mele, Elite Base de la Luxorize. Dovada că îți rezistă unghiile. Erau așa frumoase. Adică ți-am făcut eu vreo manicură urâtă? Nu. Ăla era unul din favoritele mele, totuși. Da. Și floricelele și toate alea. Bagă pui. Schimbă. Ia uzi, hai cu tap-tapul. Mamă, ce strâmb pleacă ăsta, Doamne, Dumnezeule mare. Divorțează. Nebunești. Pentru arătător o să-i punem un pic de poli. Nu folosești primer? Nu, pentru că Elite Base are și primer în compoziție. Este destul de acidă ea. Cu drag. Da, vă arăt imediat și baza. Uitați să termin de masat, să o și bag la lampă. Bun, de la mama. Trebuie să o îndreptăm pe arătătoarea aia neapărat. Să o lipim cu un pic de poli și să-i redresăm direcția. Pot să fac și treaba asta dacă vrei să lucrezi doar 9 unghii. Bagă. Asta este baza, fetelor. Elite Base. Bun. Mama, prietenul ăsta. Că porți unghiile prea lungi, nu? Nu, că ea are niște unghi așa frumoase și în loc să mi le dea mie, le-a dat fratele. Cred că tu ai făcut alegerea, nu cred că a ales mami. Da. Rămâne de discutat. Bine. Da. Bun. Și acum începem apex-ul. Hai să vedeți cum se face apex-ul pe dita mai lungimea, mai ales când unghiile sunt concave. Da. Dați un pic o secundă. Așa, hai să vedem. Urmează să vină una din domnișoarele care își dorește să se înscrie la cursul din februarie. Să-și achite avansul. Perfect. Voia să mă anunțe că ajunge în 15 minute. Dacă nu vă deranjează, o să luăm un 2 secunde pauză atunci, ca să pot să-i bat repede bonulețul fiscal și să o înscriu. Ce gel este? Este gelul Revoflex de la Luxorize în nuanța White. E o consistență mai mult decât ideală, având în vedere formatul unghiilor concave. Automat gelul o să tindă să fugă. Nu te speria, este foarte, foarte fain. Se poate și în rate. Monica se achită 2 rate, avansul și restul sumei, da? Astea sunt cele 2 variante de achitat. 500 de lei este avansul pentru înscrierea la curs, iar restul sumei se achită în prima zi de curs. Întoarcem mânuța. Iar cerșești, da? O să zică fetele astea că te pun la cerșit. Perfect. Întoarcem mânuța.
Ideal, bagi la lampă. Hai, tac, schimbă. Am experiență. Da, cu mare drag. Mi se pare mie sau ești Rodi? Rodi sunt, da. Iubita de tine. Nu sunt pe profilul meu principal și de asta fetele nu mă recunosc. Și nici nu cred că am scris în descriere. Nu la live, de obicei mai scriu. Este white, nu e milky white. Am luat cam mult aici. O să dăm jos un pic. Nu am pus. Tocmai de asta. Un pic, am ratat ceva aici. Cum ești pe contul tău? rodim.nailtrainer, fetelor. Ne revedem curând și pe contul meu de TikTok. Gata. Intrăm din nou la live-uri. Întoarce. Ce ne poți spune despre Base Gel Ultra Strong? Ai folosit această bază? Nu am folosit-o, puișor, chiar deloc. Nu am luat-o. Am înțeles de la fete că e o bază foarte rezistentă pentru unghiile fragile. Puteți să faceți același lucru și cu rubber, dar nu la lungimea asta, fetelor. Întoarcem mânuța. Da? Când vorbim despre o astfel de lungime, vă recomand obligatoriu gel. Baza rubber puteți să o folosiți pentru lungimi mici. Nici de cum pentru așa lungime, da? I can do this by myself. Întoarce. Cu mare drag. I don't, baby, not get sleep tonight. Întoarce. Baby, need a battery. Bagă. Schimbă. I love you. I need you. Ce chef de vorbă are colega mea. Sunt superbe produsele Luxorize. Total de acord. Întoarce. Bună, ce bază ai folosit? Eu mi-am luat Ultra Adhesion. Sper să fie bună. Eu folosesc Elite, puișori. Încă un pic. Întoarce. Bagă. Schimbă. Pot folosi bază rubber pentru aderență sau trebuie una specială? Pot să folosesc și bază rubber pentru aderență, da. Pui o bulă foarte, foarte mică și vii după și masezi bine pe unghiuță. Mie, personal, pentru aderență îmi plac mai mult bazele lichide. Mi se par mai ușor de aplicat și mi se pare că merg și mai repede ca și timp. Avem și cod de reducere la finalul live-ului.
Livrare doar în România? Da. Bună ziulica, iubito! Am o bulă aici. Haide, măi. Bună ziua, e din mica sirenă. Am împărtăsit. Când am mai de bune. Dar de unde te-a pornit? Nu știu. De la bula mea? Da. Întoarce mânuța. Ce vrei să zici de cursul din februarie? Că este sold out. Asta vreau să zic de cursul din februarie. Chiar acum vine ultima domnișoară să se înscrie și să-și achite avansul. Asta înseamnă că... Întoarce. Mi-am propus ca pentru fiecare grupă sold out pe care o am anul ăsta să fac și câte o surpriză la grupă. Dar, drept dovadă, pentru multe colege, exact, deci mi se pare cea mai faină chestie când sunteți multe în grupă pentru că vă puteți crea conexiuni între voi. Vreau să fac o surpriză, dar nu vreau să vă zic care e, pentru că, întoarce mânuța, sunt mai multe fete care 100% sunt pe live și vreau să fie surpriză. Întoarce. Ce drăguț. Întoarce. Suntem cobai una pentru cealaltă. Nu, bagă, cum să fiți cobai? Sub nicio formă. Trebuie să ne facem grupul de cursante, domnișoara mea. De unde știm când trebuie să schimbăm lampa? De cele mai multe ori materialul îți va spune treaba asta, pentru că nu o să se mai polimerizeze corespunzător. Aștept grupul Rodi, exact ce ziceam, da, trebuie să-l facem. Și trebuie să facem și grupul separat pentru diploma acreditată. Are Rodi, are listă. De obicei îl fac o săptămână înainte, deci cred că luni o să vă fac grupul de cursante. Ca să discutăm despre modele și despre zilele de curs. Nu te-am întrebat, zâna mea, ai modele să aduci? Bună, în Galați. Ce-mi place lampa asta, Doamne. Doar pentru relaxarea asta mentală pe care mi-o oferă cu bipăitul. Serios, deci mă relaxează maxim. Normal că nu. Ei, nu, cum nu? Dar ai postat și nu ți-a scris nimeni? Hai să vezi. Întoarce. Ce lampă este? Prime Core de la Luxorize. Păcat că eu nu sunt din Galați, că veneam eu ca model. Chiar că păcat. Și avem nevoie, întoarce mânuța, avem nevoie de 4 fete în fiecare zi, deci orice ajutor este binevenit. Întoarce un pic. Încă o dată. Mai. Nu știu de ce nu m-am născut în Galați, că prima eram. De unde ești, puișor? Îi faci slim sub nicio formă, nu. Îi fac maxim arhitectură clasică. Da? Vine un pic, să vadă și fetele și bagi. Un pic pe partea asta, așa, te rog să ții. Perfect. Mai bine că nimeni... Nu știu dacă vedeți. 100% n-aveți cum să vedeți, trebuie să vă uitați prin unghie. Până și curbura ei este strâmbă. Observați că unghia ei este mai leșinată pe partea asta. Da? Deci din curbură e mai teșită aici, în zona asta. Tocmai de aia și unghia pare mai strâmbă. Iubit, tu ești de departe. Măcar e tot cu G. Ai ratat un pic doar. Câteva litere. Și câțiva kilometri, nu?
Chiar așa, avem fete din Galați pe live care vor să vină model? Foarte faină inimioara pe care ai făcut-o ieri pe unghii și eu am ghicit-o. Da, bravo! Păcat că nu ai fost pe live. Unde umblai? Lasă-mă, Lepis. Nu e bai. Să vedeți ce model drăguț am de postat. Că am făcut o clientuță înainte de Buchi. Și a făcut un model așa de cute, tot cu inimioare, logic, că da, e sezon. Dar arată așa de pretty. It's Friday then. Mulțumesc! Întoarce. Nu am putut să stau deloc pe live-uri. După ce a ieșit vreo oră și ceva am fost ocupată. Nu mă bag atunci. Dacă zici că n-ai fost doar la mine... Întoarce, dar când o-i lua permisul la tine la curs vin. Iubita, te aștept cu drag. Să știți că am cursante de foarte, foarte de departe, de peste tot, din toată țara. Până și din Arad îmi vin fetele, mulțumesc Domnului. Nu știu cum să vă descriu chestia asta în cuvinte, întoarce. Am fete din toată țara, din Sulina, din Slobozia, deci de peste tot vin gagicile astea. Din Tulcea, să nu mai zic că eu la o aruncătură de băț și automat se strâng mai ușor din Brăila, iubitele de ele, deci vin... E ceva foarte, foarte fain. Nu mă gândesc la prostii, promit. Promit. Întoarce. Bagă la lampă. Next. Weekend. Iar arătătorul de la dreapta... Trebuie să-i punem poligel, știe fata. Hai de mamă. Învăț și eu ceva aici ca scaun. Ia zi, nu doar zâmbesc, hă? Exact. 100%. Dar o să facem toate unghiile prima dată, cap-coadă, cu încărcarea și pe ăla îl lăsăm ultimul. Le ții pe fete să zic așa, le ții distractive și în priză până mă întorc eu? Cu ce? Nu știu, le arăți unghiile tale? Le mai povestești o bârfă, 2-3? Le spui cum a reacționat Rodi când ai leșinat? Faci tu ceva. Doar două? Știi că, fără niciun fel de glumă, ascultă, după ce ai leșinat, mi-am activat camerele. Acum înregistrează toate. Din câte am înțeles, le faceți cu tehnică fără pilire, dar arătătorul are tendință de creștere în jos sau mi se pare mie? Chiar așa e. Ce nuanță e? White. Deci Buchi este combinația fatală cu toate tipurile de unghiuți aproape. Întoarce. Nu are niciun standard. Le mai pilești pe dedesubt, da, pentru că vom scurta. Nu o să rămână atât de lungi, da? O să venim, o să facem tehnica cu scurtare la final și automat și scobire. Și automat și un pic de pilire. Stânga-dreapta aici, colo. Da? Deci să nu vă faceți griji, că nu rămân așa. Întoarce. Ne zice o poezie, ceva, ia auzi. Întoarce, iubită. Bagă. Facem oră de engleză. Ce-o fi? Nu mai că... Ia auzi, faceți oră de engleză. Câte vorbiți engleză pe live? Vă rezolvă Buchi imediat. Le predai past tense ceva? Present simple. Te descurci. Da. Le faci oră de dirigenție, vezi tu? Cine pe cine a mai bărfit pe live-uri? Te descurci. Informațiile și împărțim. Da. Bârfa, uite mă, bârfa poate să se numească adunare de informații. De acum așa spunem.
Bine ați venit la observatorul. Nu, bine ați venit la adunarea de informații. Facem un podcast, acolo mergem. Chiar că da. Mi-am luat și lumini. Îmi iau repede și o lavalieră. Uite, lucrăm la branding pentru Rodi. Adică... Stai un pic. Extra branding. Extra, așa, da. Deja faci treabă bună. Nu? Venim Mulțumesc. și noi în ajutor. Mulțumesc. Și noi suntem ca în filmele alea. Tu ridici sabia și Așa. se umple muntele De adepți. Da. Eu și This is Sparta. Stai să vezi. Doamne. Nu o să ne înțeleagă fetele umorul. Se face caracterizarea personajelor. Da. Se poate spune și așa. Doamne, mă dor fălcile. Prea mult am râs astăzi, Buchi. Că e bine. Dacă mă îngraș. Mai degrabă să râzi decât să plângi. Da, total de acord. O să facem ceva cu inimioare. O să dăm un pic de ojă pe câteva degețele. Op, sus. Stai că se... Dacă nu i-am dat de pensulele suportului ăstuia, chiar că n-am dat la niciunul. Perfect, ia să vedem. Bun. Perfect. Întoarcem mânța să verificăm. Mai trebuie un pic nivelat. O să fumos o țigară cât ești plecat. De care țigară? Din aia. Da. Din aia de care? Din aia. Păi da, din aia. E acolo. Deci a mea are 3 pachete pe masă, nici nu știu la care să mă uit. Da. Bun. Asta că ai că o să are reducere acum la 50% la aparate. Eu nu fumez zâna mea, nu mă interesează. Nu mai trebuie să spui. A, da? Păi și? I-ai zis lui Iubi că Da. vine ziua ta? Bagă. Bună, iubito! Trebuie să știe că vine ziua ta. De la asta cu martie pentru el e... 3 unghi? De 1 martie mărțișorul, 4 martie ziua lui maică sa Așa. și 8 martie ziua femeii. Zic că mai are și 24 dragobete, dacă vrea, în februarie, ca să-l Pe 6 și ziua. bulești bine de tot. Al maică ta? Da. Da, acolo e greu. Pe soacră trebuie să o impresionezi neapărat. E primul an? Da. Mamă, chiar că Azi trebuie am să o impresioneze. Azi am făcut un an de când am început să vorbim. La mulți ani? Mulțumim. Să vorbiți în continuare, gen. Hai să mă alin un pic. Ce? Bun. Zi tu că nu e fain faptul că îți chițeie, nu? Da. Ok, prima dată nu mă așteptam. Te-ai speriat, da. Dar acum parcă te atenționează, știi? E ce trebuie, mă. Arată ca o cască. Arată ca o cască? Da. Nu știu, mie mi se pare foarte fancy. Nu, e fancy, dar arată așa ca o căscuță. Da. Fiecare vede ce vrea, na. Întoarce? Mie mi se pare inițial că seamănă cu o boxă. Să vezi că asta se ridică, știi? De-aia zic. Ca în radio din an. Da. Exact boxă, știi? Ioi. Întoarce? Ce tocuri are colega mea? Întoarce? Mamă, zâna mea, ce tocuri ai? Da. Te iert. Diva mea. Noi avem și gresie pe jos, ce credeți? Peste tot, bine, în camere nu. Dar în academie și în restul camerelor e doar gresie. Se aude, cred că simt vecinii noștri ca și cum am dat cuie. Bagă.
Deci eu cred că am dat, ți-am zis, de pensurile la suportul ăsta. Cred că trebuie să-l șterg pe tot. Îmi pregătesc preventiv, așa. Peste tot, da, lasă că am simțit. Ia. Pe aici? Da. Așa. Pe aici? Da. Mai e? Undeva? Mai e un pic aici La șurub? șurub, da. Deci am simțit că i-am tras vreo 3 bucăți când am făcut Apex-ul. Dar, hai să mă duc să aduc Poli Milky pentru arătătorul ăla urât. Am și un fier pe el. Ai și un fir pe el, nu? E beca pe ei. Oh, așa, da să-l văd. Ia uite-l. Deci că e un fir, ăsta era direct antenă. Hai să punem un pic de Poli. Da, să trăiți. Toată lumea și tu pe lângă mine, cum s-ar spune. Stai așa să Ura. Ce gel ai folosit? Revoflex de la Luxorize, nuanța White. Nu, ia uite, ce care e și pe degetul mic. Fata mea, ăsta nu e? Doamne! Pe ăsta de unde l-ai căpătat, fată? Habar n-am. Aoleu. Mi-a dat greu Buchi azi. Aia nu era scamă. Ăla era direct floculeț. Bun. Și o să vin. O să întăresc un pic de la jumătatea patului unghial către vârf și o să încerc un pic să-i fac vârful un pic mai lat în partea asta ca să pot să îngustez și să-i schimb direcția, pentru că unghia ei este foarte strâmbă. Nu știu dacă o vedeți și pe live. Okay, și... Nu? O văd eu, mă deranjează pe mine vizual. Aha, ia uite, se repară. În Galați mă găsiți, fetelor. Bagă. Da. Deci, Doamne ajută. Acum, degresăm. Mă scuzați. Degresăm repede cealaltă mânuță ca să ne apucăm să pilim și să scurtăm, să scobim. Este strâmbă, da. O să o îndreptăm, nu vă faceți griji. De la mama să te degresez. Dacă le-am îndreptat și pe astea care cresc în sus de fiecare dată, ar fi minunat. Ia uzi. Ce? You good? Da. Bun. Oftam de avioanele mele. Lasă că se scurtează și nu mai par așa avioane. Știi ce ar trebui să-ți fac în mod normal ca să nu ai unghiile avioane așa? V-ați întrebat, fetelor, care e rezolvarea situației? Știți ce ar trebui să faceți în mod normal? Nu, da, era așa de simplu. Un tips cu Apex de 50? Păi nu mă pisică, tehnica fără pilire e același lucru cu tipsul de Apex de 50. Vezi, e poziționat Apexul la jumătate, e același lucru. Pac! În schimb, alta e rezolvarea. Hai să vă văd. O să vin și o să-i fac Apex, după care o să pilim. Îi faci stiletul scurt. Din carne. Mai ales la lățimea unghiei cu care a venit ea prima dată, fix stiletul îi mergea cel mai bine. Nu, acum fără niciun fel de glumă, cea mai bună rezolvare pentru unghiile concave, mai ales în situația ta, este să faci construcție odată la 2 întrețineri. Înțelegi? Dai totul jos și o iei de la capăt. Pentru că automat unghiei, indiferent cât de mult o aplic eu din material, ea tot o să crească așa. Este contra naturii. Șabloane. Nu prin pilire. Că și dacă piliți, puteți să încărcați, doar să încărcați sub unghial, dar iertați-mă pe mine, nu există logică în așa ceva dacă mi se permite. Deci, automat, trebuie să tăiați și să faceți cu șablon. Efectiv, ar trebui să-i tai bordul liber și să-i bag șablon sub, astfel încât eu să pot să fac prelungire la drept, paralelă cu axul central. Exact, șabloane, da. Și, sincer vorbind, Buchi, cât de mult ești dispusă să faci construcție de fiecare dată la manicură, în loc de întreținere?
înțeles. Nu știu ce să zic. Tocmai. Durează și mai mult, întoarce. Automat, procesul este și mai costisitor din punct de vedere financiar. Ei rezistă unghiuțele foarte bine. Chiar te-au deranjat vreodată faptul că unghiile tale cresc atât de tare în sus? Nu. Niciodată? Că nici nu. Ia zi, pentru tine cred că e o normalitate, că tu așa le vezi, nu? Tu așa le ai pe ale tale, nu cred că ai... Ok, nu am avut niciodată pe alea natural. Bine, atât de mari niciodată, logic. Dar gen, când le aveai, bănuiesc că le aveai tot așa să plece în sus. La jumătatea lungimii este poziționat apexul. N-am avut niciodată nicio problemă. Adică... Ai avut vreodată vreo unghie ruptă din carne, gen cu lovitură, sau să se desprindă, sau chestii de genul, de când îți fac unghiile? Nu cred. Gândește-te, poate o fi fost și nu mi-amintesc eu, gen vreo lovitură din aia atât de nasoală încât să-ți zboare unghia. Nu. Nu? Niciodată nu. Niciodată? Nu. Drept dovadă e că îți rezistă chiar și cu lungimea asta. Știți ce aștept eu, fetelor? Să vină ziua în care să-mi ceară buchii. Vreau și eu, te rog frumos, un slim. Cum gestionați? Cum o să gestionați situația asta? Nu întreb Bag. că nu vreau bătaie. Ce? Nu întreb că nu vreau bătaie. Nu întreb eu? Nu vreau bătaie, sunt ok. Iubita. Plus, dacă îmi place ce până acum, de ce să schimb? Nu știu, poate o să-ți dorești vreodată vreo schimbare. Criza vârstei mijlocii, habar n-am. Te ascult, Dana. Zi lui mama. Ce curiozitate ai? Îți place asta? Da, am văzut de când a intrat. E foarte bici așa. A leșinat înainte sau după ce ai terminat unghiile de făcut? Înainte, zână. După s-a trezit și m-a pus să le termin. Uite mă, i-am făcut tot. Da, iubitul și nu știe. E cu flamingo sau mi s-a promie? Nu, e o inimioară. A, în viteza aia asemăna cu un flamingo. De la mama. Deci ai înțeles, Pisi, da? Da, flamingo. Mi s-au aprins beculețele, adică... Hai să scurtăm și să le aducem la normal. Cu ce mână vrei să începem, Buchi? Cu... Stai să-mi pun o țigară și să spun. Hai, pune! Mai mult și mai mult. Trebuia să... Bun, eu pot să dau de aici la o parte, mi-au de asta. Am înțeles. Cu asta. Nu. Cu asta? Bun, hai. Am dat drumul la aspirator și trecem la treabă. Ai vreo dorință referitor la scurtare? Cam cât au crescut. Pe când ne-am văzut ora trecută noi? 12, 13? Da. 12, cred. Bine aproape. Cam fix o lună. Surprinzător. Îmi sună ciudat freza și o folosesc des. De la ce ar putea fi sau ce pot face? Poți să o duci la mentenanță, la curățare. Poate i-a intrat praf în interior și din cauza asta să sunești, să scârție. Ce formă faci? Oval. Da? Azi e vineri 13. 120 pe 180 este pila. O să facem un model ușor de Valentine's, gagici. Ia uitați-vă cât de normale încep să arate, vedeți diferența? Ce înseamnă scurtarea și pilirea? Ea e clienta care a leșinat luna trecută. Ea e. Îmi pare bine. Da, este diferență foarte, foarte mare.
Te pup, Bia. Ce să fac dacă mi s-a rupt unghia din carne, iar fata care îmi face unghiile este în vacanță? Încearcă să pui un plasture astfel încât să ții unghia foarte, foarte stabilă. Prima dată, da? După care, bagă repede baneocin pentru vindecare cu un pic de apă oxigenată, să te asiguri că dezinfectezi zona. Sia, bye bye. Să te asiguri că dezinfectezi zona și că o ajut să se vindece. Iar în plus, cu ajutorul unui clește, ținând foarte, foarte țapăn pe unghie, pe pat unghial, îți recomand să tai toată lungimea cu o unghieră, cu un clește, cu ceva, astfel încât să nu te mai atingi în vârf. Pentru că de fiecare dată când te vei atinge în vârf, te va durea din ce în ce mai tare și 100% pe lângă durerea pe care o vei resimți, vei desprinde din ce în ce mai mult. Din cauza că am lucrat și am făcut multe modele pe unghiile mele, mi le-am distrus. Stați o secundă, vă rog, că domnișoara care vine să-și achite avansul nu găsește. Stai un pic. Puiulea nu este bloc, e clădire de spații comerciale, fix unde e pizzeria Diceaset, e etajul 3. Intrarea este pe la Easy Box-ul de la Fan Courier, fix în față. Da, mânuța? Pătrat? Da, nu, nicio viață. Am intrat pe Facebook, pe pagină, dar nu găsesc live-urile. Durează, dragele mele, aproximativ 3-4 zile până vor intra, da? Adică să știți că nu le găsiți instant. Cum preferați să facem la viu? Vă pun pe pauză 2 minute sau las live-ul să meargă? Am nevoie de o pauză un pic. N-am mai luat niciodată pauză în timpul unui live, dar... Exact, nu? Da. De-aia nu știu cum procedăm. Lasă-l să meargă. În regulă. O țineți voi de vorbă pe Buchi? Vorbim cu clienta? Bun, în regulă, așa facem. O să fii cu minte cât lipsesc eu? Da. Vezi ce prostii spui, că te aud din Academie? Și ce crezi, ești și înregistrată, gen? Și cu camera, da. Deci, când a venit Buchi pentru prima dată, ultima dată la mine, aveam și eu camera oprită, gen, asta am camere în fiecare cameră din spațiu, camere de filmat în fiecare camera spațiului. Și cred că aveam și eu vreo 2 săptămâni de când opream camerele pentru că primesc notificare de la fiecare mișcare, știi? Fix când a leșinat ea, n-am avut și o filmare să râd copios despre cum atârnam pe deasupra mesei să o bat. O televizioară? Da, la mulți ani, să nu mai faci. N-am mai făcut. Da. Chiar mi-a părut rău că n-am avut o pornită, serios. Bun, dă și mie cealaltă mânuță, lasă un pic țigara jos și dă-mi ambele mâini ca să vedeți diferența de before and after. Se vede? Se vede diferență? Deci, și cu ochii închiși. Mai par la fel de concave acum? Da, se vede, se vede. Nu fug, aștept să ajungă cursanta. Până nu ajunge cursanta, n-am unde să fug. Dă mânuța, am 100 și ceva de metri, cum e mic? Spate în spate? Pot să mai dau? Nu mai par concave, fetelor, tocmai pentru că apexul în tehnica fără pilire se așează în așa natură încât să aibă cantitatea de material cea mai mică către vârf, da? Eu, prin scurtare, ajung la o cantitate mai mare și la un plan ușor mai coborât către vârf. Asta înseamnă că automat voi putea să vin și să fac și scobire. Deci e o tehnică care personal îi se potrivește lui Buchi cel mai bine din toate pe care le-am testat. Auzi, dar tu ai făcut doar engleză, n-ai făcut și franceză? Română. Nasol. Dar eu cu română sunt 2 linii paralele. Da? Da. Mai degrabă germană. Sau franceză. Ce? Mai degrabă germană sau franceză. Da, decât română. Zic nu. Dar chiar, știi turcă? Așa. De înțeles o înțeleg. Ok. Deci n-am probleme, dar de vorbit Am sunt înțeles. ca Google Translate. Am înțeles. Cum sunt eu cu spaniola și cu italiana. Înțeleg, dar dacă mă pui să vorbesc, s-a terminat.
uite așa cu clasa 4 în care n-au chef să scrie și eu încep să mă iau de ei în franceză, în germană. Aoleu. Da. Și ei sunt așa, fac ultima Păi, și cât de după mult înțelegi franceza? aia franceză? Da. Foarte bine. Da? Traduci și mie melodia asta de pe Eu am fundal. făcut și Delf. Oh, Am dat Delful. oh, smart. Mi-a plăcut. Mi-a plăcut franceza până în clasa 4, cred că. Din clasa 4 m-am oprit. N-am mai putut mai... Franceză? Cred că... Sau din clasa... Ba da, din clasa 4. E dintre 5 ani. Nu e adevărat, am făcut și înainte. Da. Nu? Așa cred. Sper să nu zic vreo prostie. Oricum primii ani, gen primul an, al doilea an maxim. Din a 5-a. Atunci mi-a plăcut în a 5-a și m-am oprit în a 6-a. Și că din a 5-a, da. Cert este că nu a fost pentru mine această limbă. Noroc că am învățat engleza din seriale. Dar nici la mine n-a fost franceză așa... Țin minte că primele ore mă chinuiam cu pronunția și după aia pur și simplu mi-a plăcut. Da? Am Bine, dat dar limbi știi care e treaba? Tu pronunțate. ești orientată către limbi străine, aparent, adică despre ce vorbim. Haide, măi. Opa, pierd comentariile. Aici. Te rog. Perfect, next. Unele clase fac din a întâia ori franceză, ori engleză și apoi din a cincea amândouă. Mă, dar eu tare mi-aduc aminte că noi am făcut mai devreme. Nu mi-amintesc să fi fost, să fi avut dirigă în perioada aia. Bu. Eu știu că și eu am avut așa, am avut doar engleză și pe aia între a 5-a făcut și franceză. Da, nu am de gând să mă contrazic cu voi, pentru că nu mi-amintesc. Da, mai ales doamna profesoară. Ar fi și culmea și urât din partea mea. Acceptăm. Îmi pui și insuficient? Nu. Eu am făcut de la grădiniță engleză, eu am făcut în a întâia engleză, dar alte clase au făcut franceză. Da, ai dreptate. Uite, vezi? Deci e posibil să fi făcut. Băi, eu mi-aduc aminte ceva de clasa... Depinde de școală. Da, 100%. Dar cred că la noi, la români, în ăstea de stat, bănuiesc că avem aceeași... Dar și eu am făcut. Aici în România am vrut 8. Da? Da. N-aș fi zis. După pasiunea ta de limbi străine, n-aș fi zis. Se face engleza de la clasa 0, așa a făcut fata mea. Bu. Și franceza? Doar din clasa 5-a, serios? Ăstea o să-i dau un pic pe suprafață pentru că ea a avut și poligelul. Și că din 5-8 se fac ambele. Ok. Ok. Aveți dreptate, gata. Știți, eu unde nu dețin informații prefer să zic că am greșit. Aia e. Vine aproape. Lasă-mă ale. Ia să văd. Perfect. Un pic? Mi s-a părut? Nu, mi s-a părut. Depinde de școală, se poate începe de la grupa 0 cu franceza sau engleză în altă școală. Da, am înțeles. Deci depinde foarte mult și de instituția de învățământ la care ești. La noi la cartier, cum era pe vremea mea, n-au fost extra chestii. Așa făcea toată lumea. Deci sigur era dintre a 5-a și poate mi-aduc eu aminte prost. Bun. Arată mai drăguț. Mult mai drăguț. Ne măsurăm din nou. Ok? Ok? Bun? Bun? Și asta e un pic mai mare acum. Mi s-a părut mie de prima dată de când am scurtat, am văzut eu că e centrul ăsta un pic mai în față, dar am zis că poate mi s-a părut. Bun, și o să venim să facem scobirea. Prima dată o să intru cu un bit gros, albastru. Stați un picuț, fac, să mă deprăfuiesc. Uite, că da, din clasa a doua se face franceza. Măi! Și eu știu că eram pui mic.
Deci să nebunesc dacă mi-amintesc. Chiar nu mi-amintesc. Perfect. Bun. Hai să vedem. Întorci mânuța. O să schimb câte una. O să intrăm cu asta să luăm grosul. După care o să schimbăm. Trebuie să fim pe forward, așa. Și la maxim. Perfect. Aici. Aici. Engleza de la grădiniță și franceza din a doua. Sunt în 2004 născută. Iubito, uite, vezi? Băi, și eu știam la fel. Eu am născut în 2000, am avut așa. Păi eu am fost 199, fată. Deci ar trebui teoretic să avem aceeași, să zic așa, aceeași grupă. Să fiți sănătoase, puiuții mei. Uite, ale e în 87. Stai că nici nu venea să citesc totalul. Să fii sănătoasă, puiucule. Eu din 88. Știi că am făcut în clasa a doua franceză. Ai, măi, că și eu am făcut la fel. Știu sigur că eram bebeluș mititel. Întoarce. Nu știu dacă neapărat a doua. Eu așa n-aduc aminte că am din a patra. Școala națională. Erați săraci. Școala 13. Mama, ai făcut și cu bărbatul meu la școală. Wow! Wow, wow, wow! Dacă îl întrebi cea mai bună școală din oraș, dă mâna, așa o să zică. Eu din 97 sunt născută și am și 3 copii. Au, nici nu știu ce zi azi. Iubito, ce comic a fost asta. Lasă, iubito, tu să fii sănătoasă. Să-ți trăiască puiuții. Oh, Doamne, mă dor fălcile. Ai făcut vreun geamăn? Ai vreo pereche de gemeni, ceva? Mulțumesc, doamneaște, vă urmăresc cu drag, poate îmi văd și eu. Te pup, să ai spor la vizionare. Din 88 și am făcut franceza din a doua. Ia uși, și în a șasea rusă. Ei, lăsați că la rusă n-am intrat deloc. Dar da, așa e, în 88, 89 atunci se făcea rusă. Și sora mea a prins un pic, ea e în 89. Și știu vreun pic de rusă, de curiozitate. Mie îmi pare foarte rău că nu știu rusă, să știți. M-aș uita la toate rusoaicele. M-aș uita la toate rusoaicele, la tot ce ține de cursurile lor online și la tot ce ține de tehnica lor. Oaile, le-aș stocări. Da, nici nu mai învăț altă limbă acum, dacă mă credeți. Sunt născută în 87, eu așa, am făcut rusă la școală. Exact ce ziceam. Până la cât stați pe live? Până la 18, teoretic, este live-ul meu, dar să nu ieșiți, chiar și după urmează colega mea. O să-mi iau un bit acum foarte îngust. Hai să vedem, rămăseserăm la scobirea sub unghială aici, în apropiere. Să-i dau un mesaj să-mi lase numele complet. Pac! Și aici? Alo, Gara? Ce-i cu liniștea asta? Nu le-ai ținut pe fete de vorbă, este? Păi, nu ți-a zis nimeni ce-o... Și nu vreau ce drăguț! Adică să... Mititica mea n-a vrut să știe nimic, a zis că a înțeles tot, a zis că e în regulă.
Și eu fac așa și pe aia am 70 de întrebări. Cum se numește primul bit și cel de acum? Primul bit este con albastru, da, pentru scobire sub unghială, iar ăsta este pentru scobire fină. Îl găsiți pe ăsta, cel puțin îl găsiți pe site cu codul L7283. Nu știu dacă mai este pe stoc, pentru că ultima dată era stoc epuizat. E unul din preferatele mele. Pac, și aici. Da, pentru că aici, în apropiere de fald, curăț foarte, foarte bine, mai ales când teșit el. Perfect. Perfect, perfect. Și acum, dăm mânuța. O să venim și o să facem pilirea lateralelor inferioare. Un pic, da, pentru că nu sunt egale. Sunt ușor leșinate. Iar după ce facem pilirea lateralelor inferioare, băfuim un pic, dacă este cazul, pe aici, pe acolo. Lasă male. Și după facem design. Pac. Abia aștept să faci modelul. De ce? De ce vrei să vezi doar model? Arhitectura nu? Nu ne place? Sau e mai distractivă partea cu culorile? Schimbă mânuța. Mamă, ce fel, arată mult mai normal acum. Da. Prima săptămână. Că după pleacă iar. Și a doua, da? Din a treia să duc, nu? Da. Uite, vedeți de ce e recomandată întreținerea la 3 săptămâni, doamnelor? Pentru că din a treia săptămână și clienta spune că îi pleacă unghiile avion. Dar tata, când am ajuns joi acasă, că am fost până acasă. Ia să vedem. Să-l ghicească. A, nu! N-are voie. Ce-ai zis tu, iubitul? Joi, când am ajuns acasă, tata m-a văzut cu unghiile mari și face el ca la avioane, știi? Dirișare. Bun asta. Da, aici văzusem eu un pic de băfuit la degetele mijlocii. Și îl vreau și pe ălalt tot mijlociu. Bună, Rodi, ce tipsuri ai folosit? Nu am folosit tipsuri, iubito. Am făcut tehnica de încărcare și scurtare la final. Ce ai vrut să zici? Am uitat. De unde? Așa ai început. De unde să știu eu sau? Am uitat. Mam. Eu uit de la mână până Pariu că ghicește, nu ghicește, fată. N-are nicio șansă azi. Și de ce? Pentru că nu e modelul gândit de mine. Este modelul clientei. Deci n-are cum să ghicească. Înțelegi logica din spatele mișcării? Inimioare faci. Păi v-am zis asta la începutul live-ului, că fac inimioare. Hopa. Pe arătător și inelar, restul colorate? Nu te cred. Deci buchită Am văzut atâtea inimioare. pe bune. Le-ai zis? Nu. Nici nu le-ai arătat. Nici eu nu le-am zis. Nu le-am zis, nu-i așa? Nu Ai cred. zis că inimioare. Am zis inimioare, dar n-am zis care, cum și ce fel, nu? Și poate niște buze, ai zis. Îi dă cu virgulă? Și poate niște buze, da. Deci ești obraznică. Ești foarte obraznică. Da, cu ceva închis. Am zis. Unde am pus-o așa? Aici. Iubitele. Asta este oja pe care o folosim astăzi, fetelor. Din comanda nouă, Burgundy Night. Este una din ojele pe care abia le-am cumpărat când am făcut unboxing live-ul trecut. Și i-a plăcut așa de mult lui Booking, încât asta o facem. De mult. Indiferent cât de mult am corectat eu aspectul, mă termină degetul mic când pleacă în sus. E ok, nu? Tu mama nu mai face, da. Putem să-l rupem? Să vedem dacă crește bine? Vorbeam cu una din cursantele mele din Irlanda că nepoțica ei și-a smuls unghia naturală, gen de tot. Unghia de la degetul mic, da, de tot. Ce crezi? Știi ce frumoasă i-a crescut? Și eu îi zic, e posibil să crească cu defecte, e posibil să crească în dâmburi, să aibă o problemă, ceva. Și știi ce frumos i-a crescut unghia lui Andu? E netedă, e finuță, e... Deci mai ai și tu o șansă dacă vrei, să știi.
O să dăm 2 straturi. Pe ăsta la apropii cât se poate de cuticulă. Bagă, schimbă. Oare am vreun burețel pe aici? De make-up, că mai păstram. Aș avea nevoie. Mai privire cu razix n-am ca să zic, deci. Cred că am. Las că mă scobesc eu. Dacă nu scobești la colega. Tot a plecat? Pot să umblu, nu? Da. Doamne, Alexandra, dacă ești pe live, glumești, să știi. Schimbă. Bine? Când vine odată întrebarea aia cu Rodi, unghiile tale când? Eu mă tot uit la degetul ăsta mare și mă mir cum de nu mă doare. Așa a început și degetul mic de l-am rupt de tot. Ce faină e culoarea Ador, da, este superbă. O să dau în 2 straturi pentru că fiind foarte intensă, nu știu dacă vedeți, o aplic super mega pensulată ca să nu avem probleme de polimerizare. Da, dar 100% o să vin și o să mai dau un strat ulterior. Opa. Ia uite, nu mai prostii fac. Acum văd că mai ai niște din ăla. Da? L-ai găsit, hă? Lasă, mă uit și eu la suport înainte. Să-l strâng, nu de alta, dar poate să lipești gel de cotoare. Bagă! Rodia e așa un vibe și o energie super mișto. Da, v-am zis, am mâncat astăzi și cred că asta e motivul. În general, în ultimul timp nu prea am mai mâncat în timpul zilei și cred că de asta azi sunt mai energică. Și mai văzut că e nimic. Și logic că o am pe Buchi aici prezentă. Aplauze doamnelor și domnilor. Nu, dar chiar sunt foarte faină azi, mă simt bine. E vineri 13, mă încarc. Eu și vrăjitoarele ce ne mai încărcăm cu energie din asta așa, știi? Îmbrăcată în negru? Și îmbrăcată în negru. Unde e mătură? N-am. Nu cred că am mătură în spațiu, cred că e parcat în față. Am aspirator, dragă. 2. Ce mai vrei și mătură? Și că e o chestie când te muți într-o casă nouă sau așa, teoretic se spune să nu-ți cari măturile și toate chestiile astea, și că să cumperi mătură și mop nou, nu știu dacă știi. Da, am auzit și eu. Da? Când m-am mutat, n-am mai luat mătura de acolo, gen de la fostul spațiu, logic, dar nici n-am mai luat alta, bagă. Și o folosesc pe asta care era aici. Așadar, îți dai seama că nu am mătură de vrăjitoare, nu? Ce-mi place melodia asta. Ce place, ce cremoasă e. Nu știu dacă simțiți și voi, fetelor, simțiți și voi cât de cremoasă e oja asta? Se vede din aplicare. Nu e din aia groasă, nu știu cum să zic, ca acoareaua. Simțim. E bine că ne înțelegem azi. Mie îmi place că tu îmi răspunzi. Tu sigur ai aceeași boală ca mine. Fără dar și poate. Ce-am făcut? Ce ai făcut? Am făcut un ursuleț tare frumos. O, Doamne, bagă la lampă. Pentru un proiect, o favoare pentru un pornești lampa. Da? Eu Ce drăguțe, din ce ai făcut? l-am făcut cu Din ce? carnecele. A, desenat. Da. Pare 3D.
Și am făcut și o floare. E și fățărul meu aici. Merge pătrat pe unghii trapezoidale pentru că eu nu suport celelalte forme. Mai e frumos e ălalt. Da, Ce vrei. Merge pătratul, din punct de vedere al arhitecturii vei avea rezistență, dar din punct de vedere aspect nu pot să zic că recomand. Nu prea îmi place cum arată. Da, în gustul omului nu comentăm. Ce mi-ai trimis? Nu înțeleg ce mi-ai trimis. Ce mov țipător aveți de pe site? Oh, wow. Stai, că am multe. Eu am o chestie cu movul. Ce vrei să fie? Ojă semi sau gel de pictură? Am un gel de pictură foarte fain de la Senso Pro Royal Rain, se numește. E un mov foarte, foarte intens. Din ăla royal, așa. R-A-I-N sau R-E-I-G-N? Rain. G-N. De ce? Ce am zis? Nu, că se pronunță la fel și... Nu Rain. Royal Rain. Am înțeles. Mă gândeam acum, am pronunțat greșit, doamnă, mi-e și rușine să zic vreo prostie aici. Mă verifică doamna profesoară. Chiar așa, de câte ori mai auzi cântând greșit vreun vers de la vreo Ce față a făcut? Mai vreau programări în viitor. Bagă! Ați auzit? Deci ea mai vrea programări viitoare, deci nu poate să-mi zică. O, braznica. Da. Și eu te iubesc. Și eu te iubesc. Nu știu ce eram pe live și este melodia aia cu Put Me in Chanel, știi? Da. Nu știu ce ziceam. Nu știu, nu pot să-mi amintesc. Și una din fete îmi scrie pe chat, zice Coco Chanel, măi. Și eu eram pe principiu, dar ce-am zis? De atunci mi-am luat chestia asta să mă trezesc și să nu mai cânt pe live-uri, că poate zic vreo prostie. Acesta este un roșu sângeriu, da, se numește Burgundy Night, fetelor, este de la Senso Pro. Având în vedere că doamna prof atentă, nu înțeleg ce ai vrut să scrii, iubita mea. Atentă a exprimat în engleză, n-am înțeles, mai scrie o dată. Cred că mă bate și română la ora asta. Da, e foarte, foarte frumoasă nuanța de ojă, este superbă rău de tot. Deci nu vrei să-mi spui de câte ori am stâlcit sau am pocită. O dată de două ori. Lasă, nu trebuie să știe fetele de pe live. Bagă la lampă. Mai e momente așa când tata vrea să exerseze engleza și mai vorbim prin casă. Și auzi pe mama. Yes, very good. No. Very good. Iubita, ce model faceți? O să facem niște inimioare și mai vedem ceva. Ceva. O să punem și niște pietricele, vrei random așa pe câte țâc-pâc pe unghii. Țac-pac. Exact. Faină tare de tot nuanța, da, este superbă. Am gusturi bune. Ai. Sunt apreciate. Și eu am gusturi bune, că le-am cumpărat, gen. Bagă pisi. Asta mare. Pietricele pe inelar? Nu. Țeapă. Ba da, pe inelar erau. Punem una și pe arătător. Na. Șahmat. E fumătoare? Da. Mi se face Pietricele sau la arătător. Nu, la... De ce? Nu ți se vede nicio țigară, nu. După ce ți-ai dat seama? Aha. E greu la ora asta. Trebuie să vă distrezi și pe voi, că altfel v-ați plictisi.
Ești distractivă când nu leșini, apropo. Da? Îmi place așa să mai vii. Nu știu, azi am un vape foarte, foarte bun. Se transmite. Bagă. Wow, lucrez cu mâna stângă foarte frumos. Yes, baby! Sunt ambidextră. Prefer stânga, să zic așa, pentru control, dar folosesc și dreapta. Tai cuticula cu dreapta, pilesc cu dreapta. Prima dată când am observat, credeam că am văzut greșit. Nu știi de ce vezi în oglindă? Eu și mașina conduc doar cu dreapta. Bu. Și volanul și vitezele cu dreapta. De ce stânga e doar de decor? Nu știu, așa m-am învățat, cred. Ați minte cum zicea tata că luam curbele prea tare. Ia auzi, întrebarea roșie a venit când îți faci unghiile, Rodi. Bagă. La mine stânga zici că e handicapat. Dar ce au fetele mâna stângă? Ce are? Pe live tu ai întrebat de ce nu am spus de asta? Am spus că mi se... Am înțeles, gata. Bun, hai să ne uităm, stai așa, vreau să văd poza ta. Bun, mi-ai trimis-o aici, inimioarele, 3 inimioare, da? De la mama, pe inelar. 3? A, da. Zâna mea, ți-ai venit cu tema nepregătită? Da. Stai jos, e suficient. Este o profesoară bună, n-au zis că sunt o elevă bună. Are logică. Știi că, în general, cei fapt, care nu nu pot să predea... Nu, cum era? Cei care nu joacă, predau, știi? În schimb, fiica mea scrie și face absolut tot cu stânga. Eu le folosesc pe ambele, dar personal prefer stânga, de multe ori, să știți. Vreau să rectific ce am zis. Am fost pe bursă, dar la facultate, toată licența. Deci ești și fată bună, în general. Da. Cu mine vrei să fii obraznică doar. Match the vibe. Vezi că și eu am fost pe bursă, draga mea. Păi da, vezi? Match the vibe. Acolo facem o mustață. Ce? Mustață? Nu, ți-am făcut inimioară totuși, să știi. Ah, ok. Că n-am din ce, buzele alea așa nu și nu, n-am 100% n-am bureții. Nu problemă. O să-ți arăt cum se fac buzele cu bureții, drăguț. Gen, nu așa urâtele alea. Bagă! Deci mie mi se tot stinge telefonul ăsta, nebunesc. Bonjour, peace, bună! Eu nici cu dreapta nu le fac așa repede. Doamne ferește, ce repede faci inimioarele cu stânga. Fată, păi da, dacă ți-arăt câte inimi am făcut săptămâna asta, doar săptămâna asta, nu vorbesc de când fac unghii. Săptămâna asta a fost Love City. Să vezi ce, ți-am zis, să vedeți ce model drăguț am făcut azi cu inimioare. Nu pot să vi-l arăt acum, o să-l pun la story. Ușorel. Tu și ești intenționat când desenezi eu? Nu. Nu, dar te miști doar. Relax. Eu nu prea am făcut cu inimi, serios, deci vreau să zic că toate clientele mele, toate, m-au terminat cu design cu inimioare săptămâna asta. Da, pictez cu ojă semi, fetelor. Vreau să fie aceeași nuanță ca oja pe care am pus-o pe unghii. Drept dovadă, nici nu am schimbat culoarea cu un gel de pictură. Arată așa durabil. Nu? Două. O să venim și o să dăm top, pentru că trebuie după să prindem pietricele. Stai. Mm? Mă mișcam. Bagă. Cu culoarea lila? Doamne, dar de nu mi-ar da și mie Dumnezeu cliente cu culoarea lila, că sunt îndrăgostită de culoarea lila. Ia uite lilaul meu. Bine, asta e mov. Dar eu, Doamne, mi-aș pune mov și în frunte.
Știți cum a fost încununat? Da, încoronat, cred că Lion King, așa mi-aș face și eu cu mov. Nu pată ca la indien, dungă direct. Avatar. Da. Ce e cu unghia mică este concavă. Da? Pleacă rău de tot în sus. La fel ca și celelalte de altfel, dar unghia mică e cea mai tare. Am folosit gelul white de la Luxorize. Întoarce. Mă putea să învețe. Să nu-mi zici că la tine nunta o să fie mult... Ba da, cum adică? Foarte mult mov. Și eu ador, dar parcă prea de tot. Lasă, iubirea mea, decât alb lăptos și negru, că am făcut azi negru, da? Decât să fac negru, păi vă pictez mov toate gardurile. Bagă. Nu există. De ce ai unghia concavă, doamna mea? Mama. Săraca femeie oare sughite? Și eu iubesc din toată inima mea movul. A fost la dentist, azi să-mi place. Mama? Da. La mine unghia de la inelar zboară tare. Hey, sister. Îți fac legătura dacă vrei cu Buchi. Să împărtășiți idei. Întoarce. Idem și eu eram îndrăgostită de culoarea mov lila. În general, chiar dormitorul și baia mică le am. Oh! Nu, bine, eu nu sunt de lila, eu sunt de movul ăsta intens, așa. Ce top folosești? Top Elite, puișori și Top Diamond. Întoarce. Vine aproape. Încă o dată. Vreau să se niveleze topul ăsta. Mai mult. Ai niște scame pe degetul ăla. Întoarce. Ne-am văzut, nu-i nimic. Bagă. Vine aici. Asta. Ce asta? Bună seara, iubirea mea! Și eu am nunta... și eu am avut la nuntă decorul cu mov, m-am inspirat de la lavandă. Nu-mi place lavanda, nu știu dacă are vreo logică. Îmi place movul, dar nu-mi place lavanda. Cred că prefer varianta de orhidee. Dar, nu știu să zic. Nu degresez culoarea? Niciodată. Cum să degresez culoarea, iubirea mea? Ca să iau din stratul pigmentat colorat? Nu. Bingo. Nu degresez. Mai cu seamă că topul prinde cel mai bine pe ojă. Întoarce. Ele ne învață să degresăm să nu ajungă culoarea în top. N-am niciun fel de problemă, eu nu degresez și n-am degresat niciodată. Când termin, târziu, iubito, după 7:30, 8, ish. Nu întoarsă zână. N-ai primit de logare. A pipăit. Da, și ai scos-o pe aia, asta ce vine avea? Întoarce. Păi scoți una. Bagă. Să se niveleze topul și să nu se strângă cantitate mare pe vârf. Ai degresat vreodată un astfel de burgundiu, Dana? Să vezi cum se ia pigmentul din el? Chiar și polimerizat fiind? Am și eu unul primit un goodie bag. Ce ai primit? Ce e ăla? Că ai zis am și eu unul. Unul ce? Și ți s-a luat? Păi și ce facem? Ștergem din culoare? Eu nu zic că e greșit. Eu zic doar că în capul meu nu fac treaba asta. Chiar dacă se ia culoare pe pensulă. Șterge pensula de șervețel. Maxim. Dar eu nu fac treaba asta. Întoarce. În situație absurdă, dacă se atinge, dacă are scame, dacă la nevoie, la fel ca și cu baza. Dar în general nu. Eu uite, mă strânge de mână. Întoarce. Încă? O, Doamne. Deci vezi acum nu mai scos mână. Că te țin de ea, de aia. Întoarce. Bagă. Schimbă. Uite ce blic. Ce blic ai. Dar dacă n-ar fi concav, ar fi deliciu, fetelor. Știți ce mai avem de făcut? Uite,
scobire. Nu, te-ai atins. Da. Ai vrut să te relaxezi, a? Da. Aici. Stai așa. Bagă. Ia uite, mi-a ajuns gagica. Un poquito. Revin. Și am făcut pauză, că altfel terminam perfect on time. Pila de final. Pila de final? Nu, lasă pila de final, trebuie să pun pietre. Tu ai terminat manicura, este? De ce ești așa înfofolită, Floricică? De unde vii? Plouă? Mam. Spune-mi, te rog frumos, că am mașina parcată în față, la vipuri. Era. Nu, adică e în față. Bun. Niciodată nu mi-aduc aminte unde parchez, dar măcar să mă asigur că ies ca o divă azi și că nu mă plouă până la... Se întoarce. Hei, puișor, bagă mamă. Ia un locșor. Bine ai venit aici, suntem 210 persoane, te salutăm toate. Bună ziua, bună seara, seara. La toată lumea, indiferent de unde sunteți. Floricica vă salută. De 7 zile fără iubire. Bun. Se poate frângi cu o jăsemii? Se poate, dacă este foarte, foarte pigmentată. Dacă este transparentă, nu vă recomand. Și tot așa. Baza Elite. Cu care voi veni. Am curățat eu asta, dar ce credeți? Trebuie să-mi iau undeva ceva de pus. Vine zânuca mea. Și era ca la șah, da? Bun. Hop, nu de aici. De aici. Bagă pisi. Schimbă pisi. Ia zi, Dana, puneam eu vreodată în viața mea pietre așa? Din pură inițiativă? Asta ai pus. Na. Vezi? Nu mai fi ginit. În vecii vecilor, amin. Țin bine pietrăcelele cu bază? Da, cel mai bine. Așa și trebuie prinse, în bază. Iar baza Elite fiind un pic acidă, bagă. Fiind un pic acidă, automat oferă rezistență bombiță. Poate bag și ăsta în interior, în cutii. Pac! Dăm o pilă de final, ulei și am terminat. Fetelor, ați fost cu minți astăzi. Sunt foarte mândră de voi. Drept urmare, primiți și cod de reducere. Vă dă Rodi codul de reducere chiar aici. Pac, pac, pac. De la mama să dăm pilă de final. Și prea cu minți. Nu, mie mi-a plăcut live-ul de astăzi. Ați fost voi cu minți că am fost eu prea debordantă și prea energică și de aia trebuie să ne temperăm una pe alta, să ne alchimizăm, nu-i așa? Drept dovadă. Mie mi-a plăcut foarte mult live-ul ăsta. Nu știu cât de mult v-au plăcut vouă unghiuțele astea, care nu sunt niște unghiuțe foarte ușor de lucrat. Ce zici, Buchi? Le-a plăcut la fete live-ul? Eu cred că da. Uite, Dana ți-a trimis și un trandafir drept dovadă. Iubita. E buchet, trandafir. Exact. Dar nu știu fetele. Deci pe Buchi, de fapt de drept pe ea o cheamă buchet.
Nu e nume românesc, este un nume Turcesc. turcesc. Era să zic altceva, de-aia m-am oprit. Așa că dacă îi trimiteți trandafiri, facem un buchet. Asta-l căutam. Super, sunt adorabile, da. Babam, și aici? Și că știu din filme. Ia, vă uitați la turci? Am înțeles. Ce? 1001 de nopți. Nu, Suleiman mai magnific, cu sigur. În 1001 de nopți e o fetiță pe care o cheamă Buchet. Ah, ok. Toate asistentele... Ce înseamnă buchet? Buchet foarte. A, serios? Da. N-au fost foarte Da. complicați oamenii ăștia? Citisem undeva Deși care mie. însemna cumva și final fericit. Oh, ok. Gen la o poveste, dar nu sunt foarte sigură. În altă... Nu, tot în turcă. Tot în turcă? Da. Și numele meu de familie înseamnă Doliu. Da, ea este Andrei, clienta mea care a leșinat. Ce înseamnă? Doliu? Serios? Adică ești buchetul ăla de garoafe, cum s-ar spune? Nu suntem sănătoase. Aoleu, da, chiar vreau să-mi spui cum se spune în turcă doliu. Iaslă. Iaslă. Iaslă, da. Iaslă, ok. Da. Zice, codul de reducere nu e găsit. Pe kitunghi.ro, fetelor? Și este valabil pentru consumabile, nu este pentru aparatură, da. O, Doamne, mă dor fălcile. Nu, da, chiar mi se pare foarte comic. De ce să te mint? Am avut o zi bună. Bun, cam așa arată unghiuțele lui Bochi. Mie nu-mi place să-i zic, pentru mine mi-mi place să o alind. Noi vă pupăm și vă mulțumim încă o dată că ați fost prezente pe live cu noi. Sperăm să aveți... De unde știe clienta turcă? Este turcă. Kiss. Vă pupăcesc. Aveți grijă mare, mare de voi și ne vedem data viitoare la următorul live, da? Vă pup! Seară faină! Să nu fugiți că urmează să intre următoarea colegă, da? Bye, bye,